Deci trebuia să mi-o dea mie aici, în contul chipurile de aici de la casă, și că îmi face acte mai târziu, că nu poate să-mi fac act. Eu am dat 16.000, am cumpărat afacerea, da? Ce muncise copilul meu pe vapor, mă rog, ce și-a mai strâns bani, l-am mai ajutat eu. Și eu am semnat că am primit suma de 40.000, în realitate eu n-am primit un leu. N-am primit un leu, da? Am semnat hârtia când am văzut că e fiul meu acolo, să-i fac o bucurie, da? Acum încearcă să le evacueze. I-a oprește apa, i-a luat gazele. Păi dar și la mine aici a venit și mi-a luat gaze. Hai, lasă-mă. Pe cuvântul, deci voi nu știți, domnule. Deci un om, cum a spus dumneavoastră, domnule, eu îmi văd de treaba mea, nu știe. Deci are relații la gaze, vine ți-a gazele, vine, dar de asta v-am întrebat de utilități. Îți oprește apa, îți taie lumina, îți vine o factură. Așa, cui a mai făcut? Cui? L-am pe vărânul, care ăsta a fost căsătorit pe Muzelor. E fisul acolo pe Muzelor. Îl știți? Extraordinar. A locuit acolo în Muzelor? Acolo a locuit, în Muzelor. Așa. Unde l-a băgat pe fisul? Așa. În casa aia frumoasă, superbă. Lângă casa lui e o casă de răpânată. Albă. Așa. Aia a stat acolo vărul meu. Acolo a stat? Că nu stă nimeni, atenție. Nu. E un avocat în față, în dreapta, și partea din spate și-a băgat copilul, și-a băgat copilul acolo, în casa aia acolo, și în partea din dreapta a închiriat, ia chirie. Da? Iar în stânga sunt niște camere, da? Cu o intrare separată. Da, dragă, o știu. Alo, o am pe telefon, am filmat-o. Deci eu fac investigații în fiecare zi. O știu. Și vreau să vă spun că Antal îi oferise lui, mă rog, cu ani în urmă, i-a spus așa: băi, Radu, uite care e problema. Eu îți dau ție 3 camere. Te duci de aici. Nu plec, domnul Antal. Pentru nimic în lumea. Ăsta fiind electrician auto, cel mai bun electrician de aici, din cartier, Îl găsim? Îl găsim, dar nu știu dacă e aici, pentru că ăsta a avut o viață, a fost Don Quixote, adică a avut 2 neveste. Domnul, nu contează, e treaba lui. Dăm de el? Dăm de el, dacă dăm. Deci trebuie să dăm de el neapărat. Ce s-a întâmplat în final? L-a evacuat? L-a evacuat. Ce vreau să vă spun? El, având 3 copii, a plecat în Italia. Mă rog, cu o amantă de-a lui, treaba lui. Acolo vreo 8, 9 ani, 10 ani de zile. Perioada cât a stat, le trimitea bani la copii. El a avut, mi se pare că un conflict cu el. Mi se pare că e alergat ăsta cu cuțitul. A făcut niște tentative, nu știu dacă m-ați înțeles. Adică a avut niște... Când a văzut că le evacuează. A văzut că le evacuează, da. Și... au stat acolo, deci perioada cât a stat acolo, nu știu cine le-a spus, ce domne, dacă e să vină proprietarul, să nu ieșiți afară, să vă ascundeți, să stați ascunși în casă și nu mai ieșiți afară. Proprietarul care revendica casa? Care revendica casa, da. Și acolo era revendicat. Da, și n-au ieșit afară oamenii, au stat ca proștii. Da. Ce le-a spus respectivul, cine le-a spus, nu știu. Așa. Să nu iasă să stea de vorbă. Așa. Și... aici fac toată legătura. Cum dracului zici tu și cumperi, vrei să cumperi casa aia când știi că e revendicată cu legea, eu știu, 110 sau 112, cum dracu e cu legile. Așa. Și tu spui, da, domnule, îți dau apartament în cutare loc. Și formă nu-i mai dă. Și le evacuează. Și l-a evacuat în final. L-a evacuat, da. O secundă, scuze-mă. Cine a fost la evacuare? Executori, judecători sau poliție? Știți cum a mers? A mers la intimidare. Ca la mine? Cum a mers? Ascultați. Cu poliție? Nu cu poliție. A venit nu știu cât inși, le-a spart geamurile în casă și mi se pare că i-ar fi amenințat, i-ar fi spus unul, oameni, nu de-ăștia, cum îi spune, din cadrul poliției, ce am auzit eu. Așa. Nu știu acum cât e de adevărat. Nu, se va face verificări. Se va face verificări. Așa. Și a spus, ce vezi că ai o fată și tu. Și n-aș vrea să fii pus în postura să vezi, Doamne, chipurile să lege de aia sau ceva de genul ăsta. L-a amenințat că îi răpește fata. Ceva de genul ăsta, nu știu, de asta zic, că asta trebuie discutat, trebuie vorbit. M-ați înțeles? Cum îl cheamă pe... Dumitru Radu. Dumitru Radu? Dumitru Radu, da. Și l-a locuit acolo? A locuit acolo, da. Extraordinar, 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 nu vine să cred. Extraordinar. Și nu s-a dus să depună plângere nicăieri. Că el așa de credul a fost și vărânul ăsta le repara mașinile la toți. La avocatul lui Antal, la copiii lui Antal, la toată lumea, nu știu dacă m-ați înțeles. Și până la urmă l-a aruncat și pe el. Că el a mers pe premisa că e Antal și că l-a aruncat și pe el, nu știu dacă m-ați înțeles.
Nu stă nimeni în casa aia la ora asta. La ora asta nu stă nimeni. Nu stă nimeni. Nu. Ține casa la ascuns. Da. Gardul ăla care era acolo, avea o intrare aia pe gărdulețul la partea asta care a fost evacuat. Exact, da. Deci a existat gardul acolo. Era. Nu l-au făcut, era gardul acolo. Era gardul, da. Păi și nu e și acum așa? Și acum, păi eu am fost duminică, domnule, am fost duminică, am făcut poze tot, eu îi strâng toate probele pentru DNA, pentru parchet, pentru toate instituțiile statului. Da. Deci strâng o multitudine de oameni care au fost evacuați și eu voi demonstra mecanismul în care oameni au ajuns și cum procedează. Da. Eu voi demonstra asta. Da. M-ați înțeles? De asta am o mare rugăminte la mea asta. Vă rog frumos din suflet. Deci, trebuie să ne unim toate forțele. Și eu trebuie, și eu sunt în aceeași găleată. Exact. De asta vă întreb încă o dată. Vreau să puneți, vă rog frumos, pe o hârtie, mergeți acum acasă, puneți pe o coală de hârtie dumneavoastră tot ce s-a întâmplat și cu vă rog dumneavoastră, da? Cu detalii, așa, cum au început treburile, cum v-ați dus, cum a fost avocata, cum el a depus, deci tot ce mi-ați povestit mie, puneți pe o coală de hârtie, da? Și am o rugăminte la dumneavoastră. Chiar astăzi, vă rog frumos, mergeți la circa 14 și depuneți o plângere acolo. Ascultați-mă ce vă spun, că dacă nu faceți asta, în stradă ajungeți. Deci o luăm ca toată lumea. Circa 14 înregistrată, vă dau număr de înregistrare, da? Și cereți, atenție, cereți și audiență la domnul comandant, una la mână, da? Bun. Dar părerea mea ar fi, ca să terminăm cu circa 14, pentru că el aici a fost susținut de... Bun. Eu aș spune să mergeți direct la capitală. La capitală. Deci, repet, vă duceți acasă, puneți, că nu vă învață nimeni, domnule. Deci, el știe ce victime să-și aleagă, da? Bun, exact, te prinde fără bani, te prinde fără asta, avocații te cost. Puneți pe o coală de hârtie astăzi, ascultați-mă, mergeți la capitală, depuneți această sesizare, da? Și la parchet. Atenție, și la parchet, astăzi. La capitală și la parchet. Deci astăzi, nu mâine, astăzi, acum, într-o oră faceți plângerea, vă duceți, depuneți la capitală, da? Și mergeți și o depuneți și la parchet, să fie înregistrată, da? Da. Ați înțeles? Am înțeles. Cu toată povestea dumneavoastră, cu absolut tot. Și luați număr de înregistrare, da? Vă rog frumos, după ce terminați asta, veniți, vă rog frumos, îmi faceți și mie o copie, că eu le atașez împreună cu plângerile mele și cu plângerile altora pe care eu i-am găsit și să-și fac exact instituțiile statului să înceapă o anchetă amănunțită, da? Că de-aia plătim taxe și impozite, da? Deci toată lumea să vină, știți că este implicat și mafia imobiliară de retrocedere cu biserica? Să demonstrez și asta. Biserica a avut foarte multe proprietăți aici, în zonă, în spatele mitropoliei. Am vorbit cu multă lume, da? Deci este implicat în multe nenorociri. Da? Deci noi nu facem acuze. Noi facem muncă de detectiv, strângem oameni, probe, tot. M-ați înțeles? Ce rugăminte eu să am la dumneavoastră? Dacă îmi permiteți, vreau să vă fac o poză, pentru că eu i-am pus pe internet, deci, da? Brena! Da. Așa. Ați înțeles? Deci, vă arăt de ce. Eu am strâns, i-am făcut poze celui cu cancer care a fost, omul a făcut cancer de supărare, l-a scos afară. De la numărul 3, îl cunoașteți, domnule, șoferul. Știu, cum să nu știu. Vă rog din suflet, el în declarația lui, a dat declarație că a mai existat un coleg de-a lui șofer, tot lângă casa dumneavoastră. Eu am crezut că la dumneavoastră în curte. Ia întrebați vecinii. Domnule, întrebați vecinii, da? Că omul știa, trăi 25 de ani aici. Și mi-a spus că după ce a fost evacuat tot în genul ăsta, da? Golănesc, păi lui dânsul o poză, tată. Golănesc, da? Așa? Și o descarci, tată, și o pune pe laptop, te rog frumos, da? Și în același mod abuziv, da? I-a scos familia în stradă și omul a decedat. Era șofer la autobază la Filaret. Da? Deci eu am declarația dată de acest om. După 25 de ani să fie aruncat în stradă ca o măsea, să dormi într-o rulotă. Știți că i-au strâns șoferia bani și i-au cumpărat o rulotă. Da? Cum poți să dormi noaptea
Cum te curci noaptea pe pernă când știi că ai nenorocit destinul? Da. Asta este. Deci de asta vă spun, vă rog frumos din suflet, protejați-vă, da? Pentru că ei pe asta merg. Omul este un om modest, are familie, are copii, știe că nu are bani, ei au potență financiară, au relații, vi se blochează toate ușile, nu știți să băteți la ușile instituțiilor statului și vă scoate afară ca o măsea. Și a spus nevastă mea, a stat de vorbă cu respectivii care stă în curte, cu respectiva, că aici am rămas tâmpit și aveți dreptate, perfectă dreptate ceea ce spune, în ceea ce spune în asta. Asta așa, măi,